Medicii specialiști dermatologi din Statele Unite și din România recomandă acest produs pentru fotodeteriorare, linii fine, riduri, ton și textură neuniformă. Este o cremă de îngrijire a pielii cu un ingredient unic compus dintr-un retinoid combinat cu un acid alfa-hidroxi care oferă o rejuvenare vizibilă a pielii fără iritații. Acest produs, care a câștigat peste 14 premii internaționale, îmbunătățește aspectul liniilor, ridurilor, tonului și texturii neuniforme. Pe scurt, reduce semnificativ aspectul ridurilor în doar 4 săptămâni, fără iritare. Oferă umiditate pentru a ajuta la contracararea uscăciunii asociate cu produsele tradiționale pe bază de retinoizi. Combină două ingrediente excelente pentru întinerirea pielii, un retinoid și un AHA acid lactic, unite pentru a crea tehnologia revoluționară care minimizează iritația, sporind satisfacția și experiența. Și nu în ultimul rând, un amestec de antioxidanți ce ajută la neutralizarea radicalilor liberi. Comandă online și beneficiază de consiliere gratuită de specialitate în îngrijirea pielii.